There are almost 2.2 million Roma in Romania, making up about 10% of the total population. Discrimination by both public officials and society at large remains widespread and entrenched. There were lots of police, gendarmes, journalists, and people from the municipality the morning they came to tear our houses down. I remember that it was cold, freezing cold. A lady from the municipality yelled at us that those not wanting to leave the houses would be put on the street. My name is Claudia Linda Greta. I'm 29 years old. I'm from Cluj-Napoca in Romania. I'm a gypsy, and I've been forcefully evicted from my home. Violations of the right to housing, including forced evictions and resettlement of families and communities into conditions that fall far below international standards, are common. Am fost mutați de pe strada Coastei în 2010, în 17 decembrie, la minus 20 de grade. Evacuările forțate ne-au afectat foarte. Pentru locuințe decente să primim pentru copiii noștri, că dăm acolo pe partea răs între gunoaie și de acolo nu putem oferi copiilor absolut niciun viitor. În primul rând, au afectat copiii, pentru că i-au privat de orice libertate. Am sperat din tot sufletul ca domnul primar să-și facă datoria de primar, să ne dea câte o casă decentă pentru fiecare, că suntem 7-6 de familie acolo pe partea râs, mutați de pe strada Coastei. Și eu am primit o cameră de 16 metri pătrați cu 11 persoane care toți dormim pe jos. N-avem condiții, avem o baie care o folosim 40 de persoane de la 4 apartamente. În al doilea rând, distanța mare de oraș. E foarte mare. 4 km pe jos până la prima stație. De acolo, dacă ai bilet, mergi pe autobuzul, dacă nu, mergi și facem pe jos. Încă vreo 10-15 km. Sperăm să ne mutăm de acolo cât mai curând. Cât mai curând. Oriunde în afară de rampa de gunoi. Sperăm să căpătăm câte o casă decentă pentru fiecare familie. Nu vor decât ceva real. O viață ca oricare om. O viață simplă. Nu vrem palate, nu vrem castele, vrem case decente pentru toți oamenii care să-și poată duce traiul de pe o zi pe alta, dar să nu fie stigmatizat. I'm Catherine Elmotok and I work on Romania for Amnesty International. Right now, there is a real opportunity to put pressure on the newly elected mayor of Cluj-Napoca to bring remedy to the injustice committed by the local authorities against the Romani families who have been forcibly evicted in December 2010. If enough people make it clear that forced evictions are unacceptable and that people's human rights must be respected regardless of their ethnicity, then the Romanian authorities will have to take notice. Please help Amnesty International demand justice for the Romani families in Cluj-Napoca.